Așa? Cânti la pian? Da? Ai, ce frumos! Un pic cam dur. Da, mama, mai încet, mama, mai încet. E bine. Foarte frumos. Păi, da, așa e, de fapt. Trebuie să dai tare ca să sară bilele. Tu. Știi tu ce știi? Hello! Haide, mai cântă un pic. Așa, așa. Oh, acum îl troznești. Apa, ai mâncat bine? De asta ai forță după spanac. Dă mai aproape. Așa. Oh. Așa, da.